În expoziția retrospectivă mi-am permis să accentuez perioada legată de 65-70 prin repere dense și foarte tranșante. Nu am arătat chiar momentele limită în care am trecut de la un mod de exprimare spre celălalt, dar am arătat fazele pregătitoare pentru această zonă a elementelor de ambianță psihocromă și secvențe din diverse preocupări și explorări pe care le-am făcut ulterior. Deci am îndrăznit chiar să corelez semnele cu portretul, să creez un fel de atmosferă nostalgică. Deci, până la urmă, am ajuns chiar să mă întorc mult mai târziu într-o zonă situată în jurul 1900, elemente secesioniste și impresioniste, tratate expresionist. Când am simțit că mijloacele de expresie îmi permit să le certific printr-o exprimare, să zicem, tradițională, picturală, și am reușit, în așa fel încât în ultimii 2-3 ani m-am reîntors pe un alt plan, cu o altă disponibilitate tehnică și cu un alt mod de a mă analiza lucid și în același timp de a da drumul instinctual, dar controlat la tendințele de exprimare. Am reușit să fac o sinteză care echivalează un drum în spirală, deci o reîntoarce la cel care am fost la început, așa cum sugera și Ileana Pintilie în discursul de la vernisajul retrospectivei. Lucrările care sunt aici, care sunt de fapt obiecte tridimensionale, fac parte dintr-un ciclu amplu. A fost vorba de expoziție făcută în 73 la Timișoara și apoi la Galeria Apolului pe Victorie la București, în care obiectele erau corelate cu lucrări parietale, creându-se o relație de percepție aleatoare în funcție de poziția privitorului și, de fapt, un ambient pe care l-am intitulat, oarecum pretențios, elemente de ambianță psihocromă RR de la Radovan. Sigur că era o problemă de orgoliu. În contextul muzeal din momentul de față, lucrările au fost structurate, lucrările acestea au fost structurate după un alt criteriu, lipsind cele parietale. Am asamblat câteva coloane, 9 coloane, sub forma unei instalații care poate fi percepută din diverse unghiuri și deci oferă privitorului un echivalent a unei picturi tridimensionale care variază oarecum caleidoscopic în funcție de unghiul de contemplare. Am lucrări din anii 67-68, chiar în spatele meu este o lucrare care a fost expusă în 67 la Expoziția Tineretului, Sărbătoare albă, au titluri destul de enigmatice, Metamorfoză orientală, Sărbătoare albă, Țărm nedefinit, Dedublare. Împreună cu Coptoșman am dezbătut practic arta modernă, începând cu impresioniștii și terminând cu contemporanii, și mi-am fixat foarte ordonat câteva repere cheie. Am înțeles dialectica artei moderne. Mai târziu, deci când de fapt Coptoșman s-a stabilit în America și murit acolo, am rămas oarecum pe cont propriu și am participat la modificările și metamorfozele contemporane ale artei și, evident, puteam să mă rătăcesc irecuperabil, dar având un sistem de referință foarte consistent, plus am completat acest sistem cu noi lecturi și îmbogățirea culturii artistice, am putut să mă situez mereu într-un muzeu imaginar în care reperele erau foarte bine definite și să simt că nu mi-a unică pământul sub picioare și că pot să mă exprim în continuare cu individualizare, cu toate riscurile, zicem, opțiunilor personale, dar foarte compensatorii pentru orice oscilații neplăcute din existență. Am ajuns să mă contopesc cu modul de exprimare,
și să merg pe un drum în continuare individualizat, în care contemplarea se echivala în vis și, evident, și în acumularea culturală parcursă. Deci, aș putea spune, privind expoziția retrospectivă acum, că pictura mea este o artă de tip retro, dacă putem zice așa, care este în același timp contemporană, care face apel la sensibilitate și care pledează pentru sensibilitate și sensibilizare și care stă în picioare tocmai prin aspectul participativ intens, în care elementele raționale interferă cu cele puternic subiective, în care studiul naturii, contemplarea naturii își regăsește echivalențe în starea de vis, emanând un aer nostalgic, pendulând între momentele mari ale picturii ca pictură și frământările artei secolului 20 și a ultimilor ani, fără ostentație, fără ambiții, fără orgolii, ci pur și simplu existând. Expoziția mea a însemnat o satisfacție morală. Mă gândesc deja la alte proiecte pentru viitor. Sper ca sănătatea să-mi permită să le dezvolt și să le amplific.